a meritat să păzească asta. Știi că o să se facă dreptate. Știi că o să se facă dreptate. Asta să știi că suntem nevinovați. Nevinovați sunt. Cum veți răspunde? Rusia? Ați vrut să ajungeți la Moscova să cereți azil politic în Rusia? Dar nu e greu că ați ajuns la răcoare? Foarte plăcut. În Rusia ați vrut să mergeți? Ați apucat să cereți azil la Kremlin? Haideți să aruncăm. Nu mai susțineți pe domnul Georgescu? Trupele speciale vor fi puse într-o prima fază în arestul poliției. Atenție la colț. Atenție! Domnule Georgescu, asemenea escortă. Mergem. Du-te în spate, du-te în spate, Cătă, du-te în spate, Cătă. De ce ai fugit poatra? Eu am ieșit. Să trăiești, capitane! Să trăiești, Horațiu! Trăiești, capitane! Veți colabora cu anchetatorii? Ține steagul sus! Veți colabora cu anchetatorii? Îl denunțați pe domnul Georgescu! Grijă la ușă, grijă la ușă! Hai, vă împingeți ușor, ușor! Hai că mai facem o ușă acum! Stânga! Acorduri, motiv pentru care procedura a fost discutată. După mine, Dorin! Dorin, după mine! Ușor, bă, băieți! Horațiu, aveți grijă de voi! Alex! Gata!